Cumpără papucei fetiței mele chiar acum. Această poveste s-a întâmplat acum 4 luni. Prietenii mei și cu mine jucăm dezvolei. Suntem prieteni de multă vreme și ne adunăm împreună pe terenul de joacă încă din școala primară. Prietenul meu și cu mine am decis să cumpărăm Adidas noi pentru prietenul nostru comun. Adidașii săi sportivi sunt deja uzați. Tipul este crescut de o mamă și nu-și permite să cumpere alții noi. Așa că am fost de acord să ne întâlnim noi trei la un magazin de pantofi pentru a cumpăra prietenului o pereche nouă de Adidas. Prietenul meu și cu mine ne-am uitat la Adidas și am ales opțiunea potrivită dintre cele care le aveau în stoc pe rafturi, în timp ce prietenul nostru stătea pe unul dintre acele scaune pe care stai și încerci pantofii. Îi era rușine de această situație și ne-a convins să nu cumpărăm pantofi pentru el, pentru că ne vom cheltui banii personali pentru el. I-am explicat tipului că nu este vorba de risipirea economiilor acumulate. Ne dorim doar să aibă Adidas noi. Prietenul meu i-a spus: asta nu se discută, am hotărât să o facem, deci îți vom cumpăra o pereche nouă de Adidas. Am observat că o fetiță de aproximativ 13 ani stătea lângă noi, ascultând cu atenție conversația noastră. Ea s-a dus la mama ei și a început să povestească ceea ce auzise odinioară. În același timp, ambele priveau în direcția noastră, complotând ceva. Am fost puțin surprinși când am văzut o femeie ciudată lângă noi, cu o tunsoare tipică Karen și această fată, fiica ei. Ambele aveau un rânjet când s-au apropiat de noi. Fetița a vorbit mai întâi și a întrebat: este adevărat că îi cumperi o pereche nouă de Adidas? Arătând spre prietenul nostru care o privește uimit. Da, de ce trebuie să știi? Femeia a vorbit, uitându-se afectuos la noi pe rând. Dacă îi vei da o pereche de pantofi, poți cumpăra pantofi și pentru îngerașul meu. Fata mea drăguță vrea un cadou de la tine. Scuzați-mă, ce ați spus? M-ai auzit bine. Dă îngerașului meu o pereche de pantofi. Sunt mamă singură și nu pot permite să cumpăr pantofi frumoși pentru fetița mea. Se întoarce spre copilul ei. Ce ai ales, draga mea? LeBron 17. Da, aceștia de dași cool. Ne pare rău, dar nu te cunoaștem și nu vom cumpăra pantofi pentru fiica ta. Bunul nostru prieten nu își permite să cumpere acești pantofi, așa că... Mama insolentă mă întrerupe la jumătatea propoziției. Își permite, uite-te la el. Tipul purta o elegantă jachetă Nike gri pe care i-am dat-o și căști Bluetooth pe care prietenii i-au dat de ziua lui. Fata a început să tragă cu nerăbdare mâna mamei sale și a declarat capricios: mamă, vreau acești pantofi chiar acum! Femeia normală și-a mângâiat fiica pe cap și a liniștit-o, declarând cu încredere: nu-ți face griji, dragă. Acești tineri minunați vor cumpăra aceasta pentru tine. Nu vom face asta. Vă rog să ne lăsați în pace. Nu-ți fă griji, până nu-i cumperi fiicei mele Adidas noi, nu vă vom părăsi. Asta nu se va întâmpla. Ne-am îndepărtat de mama enervantă cu fiica ei la fel de enervantă și ne-am oprit la un alt raft cu pantofi. Am auzit-o țipând indignată după noi când plecam, dar pur și simplu am ignorat țipetele ei. Câteva minute mai târziu am găsit pantofi noi pentru prietenul nostru. Adidas costau aproximativ $145. Am fost la casă și plăteam deja achiziția, când aceeași fată a apărut cu o cutie de pantofi în mâini, însoțită de mama ei. Aproape a fugit la noi, dar prietenul meu i-a blocat calea. Tipul tare, sub 2 metri înălțime, putea opri cu ușurință pe oricine în drumul către scopul ales. Se întoarse amenințător peste fată și mama ei. Eu sunt mama și a fluturat mâinile și a țipat: cumpără aceștia de dași pentru fiica mea! Nu vă voi cumpăra pantofii. Cumpără-le ce te costă! De câte ori trebuie să vă spunem? Nu este nu. Un bărbat, probabil managerul magazinului, s-a apropiat de noi și ne-a întrebat: care este problema? De ce facem zgomot lângă casă? Tinerii ăștia m-au atacat. Nu te-am atins niciodată, dimpotrivă. Am încercat să stăm departe. Tu însuți ne urmărești și ceri să plătim achiziția ta. Doamnă, m-am uitat la camerele de luat vederi. Unul dintre angajați mi-a spus, prima care a început: și continuați să-i urmăriți pe acești tineri. Vă rog să ieșiți. Mama se întoarce spre noi și ne privește cu ură. E vina ta, dacă tu... Prietenul meu a întrerupt-o. Femeie, ești nebună? Prietenii mei v-au spus de o duzină de ori că nu vor cumpăra fiicei voastre blestemații pantofi. Nu știți semnificația cuvântului nu? Dacă la urma urmei nu știți acest lucru, atunci mergeți și căutați în dicționar. Ai vrut să ne ameninți? Prietenul meu și cu mine am fost șocați. Nu ne așteptam la așa cuvinte agresive de la prietenul nostru. Eu sunt mama, face ochii mari, maxilarul îi cade de surprindere. În magazin erau mai mulți oameni care ne urmăreau. Știau de ce se întâmplase și erau îngrijorați de prietenul nostru. Mama și fiica au părăsit magazinul cu capul la plecat, managerul ne-a dat o reducere, am cumpărat pantofii pentru prietenul nostru și am părăsit de asemenea magazinul.